Dar încearcă să pui castronul jos. Ce faci acum? Exact, bravo. Pune-l înapoi pe partea asta, îi spui șez. Șez. Castronul pe partea opusă, încearcă să-l pui jos. Păi și s-a uitat la tine, ce faci acum? Liber. Super. Și îi arăți cu mâna, îi sugerezi cu mâna, pentru că cățelul tău în primă fază nu va ști ce înseamnă liber, da? Dar sugerându-i cu mâna un gest spre castron, va înțelege că trebuie să mănânce când aude liber, da? Deci, fii atent. Contactul vizual pe care el ți l-a aruncat după ce a înțeles că nu are voie la castron, înseamnă că cere validare, adică cere permisiunea ta. Când vezi că cățelul tău face chestia asta, înseamnă că așteaptă permisiunea ta. Ok? Vrei să mai încerci o dată?